Trecem la punctul 3. Proiect de hotărâre privind indexarea impozitelor și taxelor locale, actualizarea limitelor amenzilor pentru anul 2023 prin aplicarea nivelului ratei inflației din anul anterior. Aici, ce să discutăm? Deci, că hotărâm noi, când nu hotărâm, impozitul să mărește cu rata inflației. Deci, cum? Cu rata inflației. Că hotărâm, că nu hotărâm. Așa știu de... Nu știi bine, nu e obligatoriu. Legea nu te obligă. Am și eu pregătit un subiect pentru așa. Legea nu te obligă, dar vine și spune că e datoria noastră ca să mărim rata inflației. Dacă nu totul în fiecare an să mărim rata inflației, impozitele și taxe. Nu e obligă nimeni. Ba da. Dar bine, nu poșta așa, nu stai acolo în banca ta, Stai și nu tu știu ce banca să ta. stai. Pot să-mi spun părerea, domnul președinte? Domnul vice. Da. Bun. De ce vă spun? Vă spun, după discuții cu jurist, care e la Consiliul Județean la noi la Bihor. Proiect de hotărâre privind indexarea impozitelor și taxelor locale cu rata inflației. Trecem printr-o criză mondială, datorită pandemiei și a războiului din Ucraina. Comunitatea Europeană, Guvernul României, vine cu tot felul de facilități pentru a ajuta populația să depășească această perioadă. Vă dau un exemplu, câteva dintre ele, 2-3 să văd. 700 de lei pentru pensionari în urmă cu câteva luni. Carduri de sănătate, pardon, nu de sănătate, carduri pe care a primit fiecare pensionar 250 de lei pentru alimentele de bază. Reducerea prețului la pompă. Am primit din partea Guvernului un sprijin. La energie, la fel, etc. De ce noi, ca și comunitate locală, nu putem face la fel? Să venim în sprijinul cetățenilor noștri. În acest sens, eu fac următoarea propunere. Pentru anul 2023, în proiectul dumneavoastră de hotărâre, la articolul 1, vă rog frumos să consemnați, domnule secretar sau domnul jurist, deci, în proiectul dumneavoastră de hotărâre, la articolul 1, se scrie următorul lucru. Se micșorează taxele și impozitele locale cu 5,1% pe anul 2023. Iar la articolul 23, iar la articolul 2 trebuie să scrieți așa. Se actualizează taxele și impozitele locale cu rata inflației pe anul 2023, respectiv cu 5,1. În acest fel am respectat și legea de a mări taxele și impozitele locale cu rata inflației și noi, ca și comunitate locală, am făcut ce face guvernul. Am venit pentru un an, în perioadă de criză, în sprijinul cetățenilor noștri. Nu am mărit birurile pentru ei ca să poată depăși mai ușor această perioadă. Au crescut prețurile la toate produsele. Vor fi probleme cu locurile de muncă. Prețuri cu abonamentele pentru autobuze pentru copiii care navetează la școală. Energia electrică, carburanții, etc. Și așa, dragi colegi, haideți și noi să facem un front comun cu ei, cu guvernul, cu Comunitatea Europeană, că și guvernul și Comunitatea Europeană ne ajută, să facem front comun cu ei, să îi ajutăm pentru un an ca să plătească cetățenii noștri taxe și impozite mai puțin. Rog să supuneți la vot dacă sunteți de acord să se micșoreze taxele și impozitele cu 5,1%. Faceți un proiect de ședința următoare și... Dom'le, nu ați făcut proiectul dumneavoastră, la mai multe probleme, nu vorbiți de proiect. Supuneți la vot, dacă aprobați, aprobați, dacă nu, spuneți, domnule. Haideți să chemăm pe doamna Popovici, care este în domeniu, să
Bine, mă, și Nu cred că se va poate, spune. nu cred că se poate micșora. Deci și nu se poate actualiza. micșora taxele. Domnule, Domnule, se poate micșora, supuneți la vot, De micșora nu se poate micșora. auziți, Aia zic că nu se... le actualizez cu rata inflației, dar noi, Consiliul Local, putem să micșorăm taxele și impozitele care le-am avut până acum, astfel încât vine zero. A rămâne la zero. Da. Da, rămâne cum a Înțelegeți? fost. Da. Și atunci... Păi am respectat legea, uitați ce am spus, Da. domnul jurist. Eu de-aia zic să o chemăm pe doamna... Da, auziți, dumneavoastră sunteți jurist, ce sunt pe contact, domnule, auziți, O să eu vă zic legea, propun, nu pot să zic. ascultați, scrieți ce v-am spus acolo. Am scris. Deci- Nu să ziceți... În acest sens, Conform care legi. ascultați aici, ascultați, dumneavoastră scrieți acolo și vedeți pe urmă dacă aveți probleme când dați mai departe procesul. Deci în acest sens, fac următoarea propunere pentru anul 2023. Da. În proiectul dumneavoastră de hotărâre, la articolul 1 se scrie următorul lucru. Să specificați acolo. Se micșorează taxele și impozite locale cu 5,1% pe anul 2023. La articolul 2, scrieți în proiectul de anul care vine, în 2023. În articolul 2 se actualizează taxele și impozitele locale cu rata inflației pe anul 2023, respectiv cu 5,1%. Eu insist să supuneți la vot ceea ce am propus eu. Punem la vot. Da, eu și eu sunt de acord cu ceea ce spune Viorel. Pentru că, într-adevăr, situația economică în țară, și la nivel mondial, nu numai la noi, e una precară. Cu toți cetățenii, în mod deosebit, sunt, la ei se reflectă în primul rând, sunt afectați de măriri de prețuri. Noi, anul ăsta, prin diferite posibilități, am mărit ba taxă apă, ba taxă gunoi, câte un pic la fiecare. Da? E perfect legal și din partea noastră, ca instituție, să nu mărim aceste taxe pentru anul următor. Dar, desigur, dumneavoastră, având o majoritate largă în Consiliul Local, aveți puterea de decizie. Așadar, susțin propunerea lui Viorel de a nu mări, cu toate că unora dintre voi probabil că li se pare aberantă să nu se mărească taxele și impozitele pentru anul următor, pentru că o considerați aberantă că vă gândiți la situația economică a instituției. Da, este foarte adevărat, foarte corect. Trebuie să apere situația economică a instituției. Dar să nu uitați că ați depus un jurământ să apărați și situația economică și nivelul de trai a cetățenilor din comunitatea în care suntem. Așadar, ridicați mâna, fraților, așa cum ați jurat. Eu vin cu o propunere, eu zic că cel mai bine ar fi să se amâne pe ședința următoare. De ce să se amâne pe Nu, ședința? domnule. Cum să se amâne? De ce să se amâne? Nu, știi de ce? Ca să informează și să fie totul legal. Domnule, n-are cum să nu fie Legal? informat. Adică ce? Adică, Deci nu pot ca să... domnul Vici spune că nu poate să mișoreze. Nu se Domnul poate. Vici. Domnul Viorel... Bun, hai de rog se frumos să poate. îmi permiți o discuție cu domnișoara contabilă. Da, sigur. Colegii, îmi permiteți o discuție? Poate. Da? Poate. Domnișoara contabilă. Numărul 1. Suntem obligați să majorăm cu rata inflației. Același drept și de majorare. Vă rog frumos și de să reducere avem. răspundeți concret. Da. Suntem obligați să Indexare, majorăm? da, dar puteți să diminuați. Deci, Avem dreptate. și să devină. Avem dreptate, domnul președinte. Bun. Hai să mergem mai departe. Pe impozite și taxe, Nelly, vă Bun. poate Deci, confirma mai mult, da? Hai să mergem mai departe. Nelly? Da? Vă rog frumos. Te rog. Hai să mergem mai departe. Este adevărat că situația economică a instituției este afectată și ar fi în avantajul instituției o mică taxă surplus, indiferent cât de mică ar fi, dar să fie ceva în plus. Corect? Vorbim din punct de vedere economic al instituției. 5 lei și fără acești bani supraviețui. Corect. Supraviețui și fără aceștia.
Dar pentru oamenii din comunitatea noastră, 5 lei de multe ori sunt importanță, fraților. Am majorat taxă pe canal, acolo unde nu există canal. Da? Am majorat taxă pe apă. Am majorat prețul la lemn. Bun. Noi ceva venim în sprijinul cetățenilor. Să rămână. O întrebare. Suntem la punctul a actualiza taxele și impozitele cu rata inflației. Da? Bun. Aveți dumneavoastră posibilitatea să ne dați matematic ce influență bugetară ar avea o sumă, adică aproximativ. Dacă noi am majorat, ați făcut un calcul de genul. Nu aveți, da? Bun. Domnișoara contabilă a insistat să vă invităm, să știți. Și am acceptat. Propunerea noastră ar fi să nu majorăm cu să nu actualizăm cu cu rata inflației. O actualizare, da? Da, da, auziți. Dacă îmi dai voie, Popa Silviu. Vă rog. Ascultați să rămână. Vă repet și dumneavoastră, bine era dacă erați de la început aici, ca să nu citesc de 2 ori. Trecem printr-o criză mondială datorită pandemiei și a războiului din Ucraina. Comunitatea Europeană și Guvernul României vin cu tot felul de facilități pentru a ajuta populația să depășească această perioadă. Vă dau exemplu câteva dintre ele. 700 de lei pentru pensionari în urmă cu câtva timp. Cardurile de 250 de lei pentru alimentele de bază. Reducerea prețului la combustibil la pompă. La energia electrică și așa mai departe. De ce noi, ca și comunitate locală, nu putem face la fel? În acest sens, eu și colegii mei PSD, văd că e de acord și Popa Silviu cu noi. În acest sens, noi facem următoarea propunere. Pentru anul 2023, în proiectul dumneavoastră de hotărâre, la articolul 1, se scrie următorul lucru. Se majorează taxele și impozitele. Pardon, se micșorează taxele și impozitele locale cu... Domnișoara contabilă, vă rog frumos. Deci, se micșorează taxele și impozitele locale cu 5,1% pe anul 2023. În același timp, scrieți la articolul 2, se actualizează taxele și impozitele locale cu rata inflației pe anul 2023, respectiv cu 5,1%. În acest fel, respectăm și ceea ce ne obligă legea cu majorarea, cu indexarea cât e cu inflația și putem și micșora și ea și așa cetățenii noștri rămâne pe zero. Se poate face treaba asta, am discutat. Deci conform codului fiscal. Care e codul fiscal? Auziți, asta e discutată de la jurist, de la Consiliul Județean. 491, aliniatul 3. Scrie acolo destul de clar că dacă nu se ia în hotărârea de Consiliul Local, până la sfârșitul anului, încheierea exercițiului bugetar a anului în curs, se majorează din oficiu. Deci nu se indexează cu 5, deci, cu rata inflației. auziți, cu rata inflației, dar noi am cerut altceva. Ce avem înainte de a vota asta, deci cu rata inflației, care ne obligă legea, noi am propus scăderea. Dar noi am propus, n-ați fost atentă, am propus ca la articolul 1 se scrie în programul dumneavoastră, se scrie micșorarea taxelor și impozitelor locale cu 5,1% pe anul 2023. La articolul 2 se actualizează taxele și impozitele locale cu rata inflației pe anul 2023, respectiv cu 5,1%. Noi, dacă facem treaba asta, atunci suntem pe zero. Și nu punem biruri pe cetățenii noștri. E legal? Da, e legal? Domnișoară, e legal? Eu doar vă spun de indexare. Bine, indexarea alta, dar putem propune ca și consilieri micșorare. Poți să reduci. Deci, Poți să reduci, nu? Pe ordinea de zi. Ce nu e le să majorează? Ce n-ai vorbit altceva eu, dar nu știu la ce te referi tu. Dar n-ai cum spune la vot? N-am vorbit de ordinea zi de să scriu la vot. Că vreau subiect. Aici
Supunem la vot. Ați, Ce sunt? De ce ați supunem votat la vot? propunerea lui Viorel. Punctul 3. Deci, auziți, deci eu am cerut să votăm reducerea taxelor și impozit cu 5,1%. Deci am făcut proiect. Ce proiect? Da, auzi, câte proiecte ați făcut de săptămână de auzi, la Se votează ședința de două trecută, ori. la aia la altă ședință? Se votează de 2 ori, domnul președinte. În situația de față. Odată, supui la vot propunerea lui Viorel. Am voie Da. să propun. Supui la Cum vot aveți și voi propunerea- dreptul. Și voi puteți propune. Da. Dacă vreau Nu votez, mai nu, înțelegem. nu e obligatoriu. Supunem la vot propunerea lui Viorel odată. Dacă treceți, obține vot favorabil propunerea lui Viorel, înseamnă că proiectul de hotărâre vine modificat cu propunerea. Așa scrie aici, că pentru proiectul de Se va hotărâre. modifica. Dacă nu, atunci se votează. Dacă nu obține vot favorabil propunerea lui Viorel, atunci se votează proiectul așa cum îi... Cum ați cerut voi. Practic, dacă nu se votează... După ce rulează, Rămâne pe zero. Da, mă, dar n-am domnul Vici. Domnul Vici, am spus treaba asta. Guvernul României vrea ca să ne scutească de majorarea inflației, ne scutea cu ordonanță să facă ceva. Domnul Vice. Dar nu au vrut să ne Domnul Vice. Domnul Au Vice. dat 5% Domnul la Vice. motorină, care Domnul nu să Vice. scoată Ne-a acum. ajutat. Cum a putut. I-a Dar, ajutat. dar, auziți. Auziți. Cât de mult Aia puțin. bătaie de joc ajutorul la locomotiv. Auziți, Și nu. la pilot au crescut prețul la motorină și la Deci, pilot. hai să ne depărtăm de la subiect. Eu propun să se scadă taxele și impozit cu 5,1%, astfel, ceea ce ne Supunem la oferă. vot propunerea lui domnul Viorel. Deci să se scadă cu 5,1 și să se actualizeze, da? Da. Așa e nota, da? Nu sunt pentru. Dacă mai are cineva pentru. 4 voturi pentru. Înseamnă că a trecut proiectul vot. Deci vă rog să notați acolo cu numele Înseamnă Popa că- Silviu, Ciuhandu Viorel, cu numele notați. Dar sigur, da, da. Popa Silviu, Ciuhandu Viorel, Avram Radu, Puci, Zaria a propus reducerea taxelor și impozitului 5,1% și în același timp indexarea cu coeficientul de inflație 5,1%. Și acum supui la vot proiectul așa cum a fost propus. Dacă nu mai se face Păi acum discuție. asta o trecut aia acum dacă... Nu, noi votăm împotriva ce. Supunem la vot ordinea de zi. Ordine de zi supusă. Ordinea, proiectul. Așa cum a fost propus. Da. Numărul votului pentru. Diferența, nu? Câte aveți? 7. Diferența? Da. Faptii trece acolo cu votat inclusiv în birou. Și noi împotrivă. Împotrivă. Noi te alți împotrivă, da. Nu, vreau că ai văzut. Mai avem, domnul președinte, domnul... La revedere. Trecem la punctul 4.